Acesta este videoclipul 3 care Luigi încearcă sushi de la Lidl. Salutare și astăzi din nou vom încerca ultimul sushi de la Lidl, pentru că doar acesta îl mai avea. Și acesta este de la My Sushi Today și scrie aici Sushi Maki Snack. Ce mai zice? Sushi e bun, gust original din Japonia, ingrediente delicioase. Da, ca aseară aruncă porcăria asta de folie și haideți să gustăm. S-a dezansamblat un pic, dar nu are nimic. Haideți să folosim wasabi-ul. Nu, nici acum nu-mi place sosul de soia. Are ca ăla de seară sosul de soia în folie de aia transparentă. Și wasabi văd că e pus într-o capsulă. Haideți să le aruncăm pe amândouă la gunoi. Și să rămânem decât cu sushi-ul. Ați ghicit. Deci avem aici decât... Da? Deci, așa. Și aici avem decât sushi maki și California roll. Nu e chiar atât de multe. E cam 4 și cu 4, 8. 8 sunt. Și haideți să gustăm. Deci gustăm machiul acesta. Castravete cu somon are. Văd că doar castravete, somon și nigiri e pe aici. Nu pot să zic că îmi place, dar nu prea e așa strălucit. Nu îi dăm 10, îi dăm vreun 2 pe acolo. Și ce mai avem? California roll, văd că avem, dar o să mai gustăm și mai mulți maki și mai mulți California, că nu avem cum să gustăm doar 2. Haideți să gustăm acest California. Simt gust de castravete și mie leguma mea preferată, castravetele. Dacă prostia de nigiri sau surimi, cum zice, nu mai e bun de nimic. Îi dăm vreun 3 jumate. Și haideți să luăm acest maki cu somon. Deci, știți ce este această folie neagră după sushi? Este algă. Algă marină sau crocantă, nu știu cum se zice. Există în niște pachetele, cum le zic, da, ok, noi, niște din astea, alge crocante. Și haideți să gustăm acest cu somon. Mie îmi place somonul, dar nu mai e bun de nimic. Îi dăm un 4,50. Atâta îi dăm. Bă, dar ce căutăm o folia asta aici? N-am aruncat-o la gunoi, pleacă! Să vedeți ceva. O imagine. Haideți să cântăm la tobe. Și cam acesta a fost videoclipul și dacă mai
și încă un videoclip cu sushi. Tot de la Lidl, că n-am de unde. Și nu știu cum să comand după neturi. Dar o să comand și într-o zi după restaurant. Și acesta a fost videoclipul și... Pa, pa!